Bună și bine v-am găsit, eu sunt Lion și aici, după cum puteți vedea, ne vom juca un joc foarte interesant cu mușchi. Eu în acest moment n-apăs, dar se face singur, văd că. Nu e cu hack, nu e nimic, dar vom folosi, după cum puteți vedea, în partea stângă sus, autoclickerul pentru a putea învinge pe adversari, inclusiv în battling sau în alte chestii. Hai să începem. Hai să dăm battle, lasă așa. Îi dăm battle easy, fight, boom, click to start, let's go. Și se pare că putem câștiga cu autoclickerul. Suntem, văd că mai înalt reușim. Dacă reușim dacă voi pierde, trebuie să dați subscribe. Dacă voi câștiga, va trebui să dați like. În 3, 2, 8, 7. Trebuie să intra timer. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Și a câștigat. Perfect. Pe data viitoare. Pa, pa.